Încă una tare mișto de la fratele Bodo pentru toate fetele. Hai mami, urcă-te pe masă și dai puțin foc, apoi te iau acasă. Să-ți arăt ceva mișto, să-ți arăt unde stau eu. Hai mami, urcă-te în mașină, că vine altă mami, poate se combină. Poate pleca acasă cu ea și o să plângi în urma mea ca fraiera.